Bate ceasul, dar n-apasă greu. Glasuri pline, curge vinul, râd mereu. Sună în poartă primii urători, ne aprind în palme mici fiori. Ultimele clipe de aur le strâng la piept, le beau dintr-un pahar, dansez cu ai mei în parfum de laur și strig: rămâi, rămâi, dulce vechi hotar. Ultimele clipe de aur pe masă plină, timpul stă în loc. În ochii voștri văd un nou început și-l prind de mâini la primul foc. Glas de copii pe holuri, foc de stea. Se amestecă zăpada cu sarmale calde în ea. Ușile deschise vin urători, cu colinde groase în brațe pline de culori. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ne ținem strâns aici. 4, 3, 2, un singur gând, unul, și râdem și ne întindem spre noul an. Ultimele clipe de